Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu mi-am scos de aici din congelator, dar numai câteva căpșuni care am găsit. Și smeură am destulă de la mine. Vreau să vă arăt un desert care cred că toți copiii îl adoră. Aici avem nevoie de 250 de nucă de cocos, 250 de grame, să specific. Așa. Deci nucă de cocos și o cutie de lapte condensat. Asta are 390 de grame, deci lapte din ăsta condensat pentru prăjituri. Astea îl găsiți la magazinele mari. De exemplu, Lidl, Selgros, Kaufland. Astea la toate magazinele mari le găsiți. Deci doar din două ingrediente facem ciocolățelele astea. Și după aia o să ne trebuiască glazură. Dar pentru început noi trebuie să le punem la rece, la congelator un pic, ca să ele să înghețe, să se prindă imediat. Cum le dăm prin glazură, să se prindă imediat. Așa. De obicei asta eu îl fac cu mâna. Nu știu de ce acum am luat. E mai lipicios el, dar cu mâna îl fac. Că nu pot cu lingura, cu mixerul, nici atât nu merge. Punem toată conserva. Și amestecăm. Și asta e toată nebunia. Numai așa reușesc poate să mă și tai în conserva asta. Hai să-mi iau o lingură, că mai bine iau de pe... Acum de aia eu l-am pus pe rând, că depinde de cocos și cocos. Altul nu intră toată, mai rămâne câte o lingură. Și n-am vrut ca să iasă prea moale. Și uite, în ăsta au intrat. Amestecăm bine cu laptele. Deci astea sunt ca un fel de bomboane Raffaello, dar cu fructe și trase în ciocolată. Să vedeți ce bunătate. Vorbesc ce gust bun au cu ciocolata aia înăuntru. Noi acum facem deocamdată bomboanele și după aia o să le lăsăm cam jumătate de oră în congelator, nu mai mult. Și asta e tot. Vedeți că el deja se face. Când îl faceți așa în mână, se face. Eu acum mă spăl pe mână ca să pot să le fac. Așa. Să vă arăt. Eu le pun din asta, le pun la... Deci nu vă trebuie zahăr, că ăsta e foarte dulce. Vă udați mâna și punem o căpșună sau ce doriți. Astea sunt mari, că sunt căpșunile mari. Dar cu smeură nu o să iasă așa de mari. Să vedeți. Cu smeură nu o să vă iasă așa de mari. Haideți să facem și cu smeură. Pun 2-3 că sunt micuțe. Am zis că anul ăsta când începe smeura, prima smeură, atunci e bine să punem, că atunci e cea mai mare. Uitați. Normal, dacă făceam numai cu căpșuni, îmi ieșea cam 8 biluțe din astea, da? Mai mult de una nici nu poți mânca.
că-s mari și dulci. Uite ce mari au ieșit. Am avut fructe din alea de pădure, cum îi spune, și acolo am avut din astea căpșuni, dar nu fă multe. Am crezut că am acolo smeură mai mare, dar nu. Așa, asta să mai mă fac pe mâini. Eu vreau numai mai mult ca să vă arăt, să vă dau o idee. Acum, dumneavoastră, puteți să le umpleți cu ce doriți. Puteți să le umpleți. Dacă cumva vedeți că așa meu văd că a ieșit prea aspru, așa o să mai pun puțin lapte. Mai puneți o lingură, două de lapte și l-amestecați. V-am zis că alt cocos care e mai ca să fie mai moale un pic. Că altfel lucrați cu el. Da, merge. Merge. Mai greu, dar merge. Hai să punem asta mare. Asta a ieșit bombă. Na, cum poți să mănânci mai mult de una de aia? Nu? Eu am mai tăiat, că au fost mari, eu nu știu ce căpșuni așa de mari. Nu pot să-mi dau seama. Ori băgat la pungă. Le strângeți așa puțin în mână. Așa. Aia mare precis o să mănânce soțul, că lui îi place mult. Dar o să fac eu cu zmeură proaspătă când se face, că vă iasă mai fain. Iasă mult mai fain. Astea ca bomboanele alea Rafaelul, numai la mine sunt Rafaelul, Baban. Că au fost fructele mari. Încă le-am mai tăiat în 2, în 3. Le-am mai tăiat. Și atât. Imediat suntem gata. Le băgăm la congelator puțin. Hai să vedem ce am aici. Hai să pun cam și o vișină. Să vedem cum iasă. Poncerai. Ce-am băgat 2. Uite aia cu smeură, că normal cam așa trebuia să iasă. Micuțe. Da, nu contează. Așa. Acum punem ce avem aici cu smeură, cu și de aia se bagă la congelator în momentul când
Ai pus glazura, imediat să și prindă de ea. Vezi? De ea se bagă. Uite așa. Și gata, câte mi-ai ieșit mie? 3, 5, 10, 12 bucăți. Dar bine. Una e babană rău. Atât. Eu acum le dau la congelator. Și după aia vă arăt. O să revin eu să vă arăt. Le trag o folie ca să nu primească miros sau... Puteam asta să o tai mai mică. Acum eu las la soțul că lui îi place. Deci puteam să tai mai mică, cum îi spune, căpșuna. Ok, revin. Haideți, dragile mele, uitați, am pus aici 150 de ciocolată, 100 neagră și 50 de grame de... Deci 100 de grame de ciocolată neagră și 50 de grame de ciocolată albă și pun cam 50 de mililitri de smântână din asta pentru așa și pun cam 2 linguri de ulei. Una, 2. Deci asta facem glazura la biluțele noastre și vă arăt după aia. Haideți să vă arăt, uitați glazura. Am topit-o. Uitați ce faină e. Și acum mă duc să scot din congelator bombele, biluțele, bilele, că nu mai biluțe, că-s mari. Și să vă arăt cum le facem. Așa. O luăm și o scufundăm în ciocolată. Și punem pe hârtie. Acum ele eu nu le-am ținut chiar jumate de oră. Dacă nu vreți cu mâinile să lucrați, eu mai bine lucru cu mâna. Mai bine mi le... Dacă nu vreți, atunci o faceți cu mânușile. Și le băgăm la frigider să se întărească glazura. Și o să vă arăt cum arată. Puteți să le dați și prin cocos. Eu o să pun foarte puțin pe ele cocos. Deci ele trebuie să fie tare. Amele încă nu sunt tare bine. Dar am zis că lasă că să întăresc ele. Am zis, dacă faceți mai multă glazură și vă rămâne, nu vă faceți probleme, o folosiți altă dată. Dar nu, deci nu lăsați în glazura caldă, nu le lăsați mult ca ele să se moaie. Deci numai le scoateți, le treceți. Le e bine cu mâna, dar puteți să vă puneți mănuși dacă nu vă place cu mâna. Acum, dacă aveți căpșuni din alea mici, ies mai faine. Și dacă faceți, v-am zis, glazură,
o puneți în pungă și după aia numai o... De aici am zis cum am ținut degetul. Bine că mai sunt din astea accidente. Astea am pus una lângă alta. Dar ia, vedeți, uite, deja e gata. Să presară puțin totul acum până încă calde. Atât, nu punem mai mult. Așa numai de ochi. Și cei pe hârtie, iară puteți să luați, că de aia se pune pe hârtie, că puteți să luați glazura, să o folosiți. Ok, eu le las să întărească și o să vă arăt după aia. O să tai să vă arăt secțiune. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Deci așa arată bulgărașii mei de nucă de cocos cu lapte condensat și fructe interior. Sau căpșuni, smeură, vișine, ce doriți să puneți. Arată o bunătate. Ele încă, glazura nu mi s-a întărit așa de tare, dar am preferat să risc să vă tai una. Jumătate deja o mâncat-o soțul. Să vă arăt cum arată. De oricum sunt foarte bune. Gustul ăla de fruct înăuntru, o bunătate. Sper să încercați și această rețetă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!